duhurilor și a trupurilor, care călca moartea și pe diavol ai surpat. Și ai dăruit viața lumii tale în sus, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor tăi care s-au pomenit și a robului tău, Bartolomeu, mitropolitul părintele nostru. În loc luminat, în loc verdeat, în loc de odihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală a săvârșit el cu cuvântul, cu lucrul sau cu cuvântul, iartă-i. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în viață și cuvântul tău este adevărul. Că tu ești învierea și viața și odihna adormitului robului tău, Bartolomeu, mitropolitul, părintele nostru, Hristoase Dumnezeu nostru, și ție slavă ți înălțăm împreună și părintelui tău celui fără de început, și prea sfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.